și sigilăm borcanul foarte bine. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti ceva murături pentru iarnă foarte colorate. Aproximativ 4.000-5.000 de noi persoane descoperă în fiecare zi acest canal. Dacă ești unul dintre aceștia și dacă după ce vei urmări îți va plăcea și îl vei considera util acest video, atunci apasă butonul de subscribe. Te va ajuta și pe tine și pe mine. Iar eu îți mulțumesc de la început. Cămara mamei mele este garnisită cu multe bunătăți și așa o știu de când eram copil. Iar astăzi am să vă arăt una din bunătățile pe care le-am învățat de la ea și pe care le pregătesc cu mare drag an de an. Mâncărurile scăzute merg atât de bine cu murături, iar dacă acestea pe lângă gust memorabil mai au și un aspect frumos, este o masă și mai gustoasă. Gata, dragilor, pornim la treabă pentru că avem mult de tăiat ca să pregătim aceste murături asortate. Pentru această rețetă am folosit la 2 borcane cu capacitatea de 3 litri, am pus 2,6 litri apă, 450 ml oțet, 225 grame zahăr și 150 grame picant fix. Iar legume, 2 bucăți sfeclă roșie, o jumătate varză albă, 2 morcovi mari, o legătură țelină apio, 3-4 ardei gogoșari, o jumătate varză roșie, o jumătate conopidă și 5-6 gogonele. Treaba este foarte simplă, iar eu trebuie să mă mișc ca un robot, adică să trecem la tocatul legumelor. Am ales morcovii mai mari, pentru că am să vă arăt cum îmi place mie să-i tai. Am spălat toate legumele înainte. Am curățat frumos morcovul. Curățăm și tocătorul. Și tăiem morcovul pe diagonală. În felul acesta obținem feliile mai mari. Tăiem morcovul în felii de aproximativ jumătate de centimetru. Ce dulce e! Bun tare! Așezăm 2-3 felii una peste alta și le tăiem în fâșii subțiri. Ceva de genul acesta trebuie să iasă. Morcovelul cu codița a crescut în grădiniță. Continuăm cu ardeiul gogoșar, pe care la fel îl tăiem, îl curățăm de interior și semințe, foarte, foarte bine, și apoi îl tăiem în fâșiuțe. Aceste murături le tăiem ca să fie gata pentru servire, să nu mai fie nevoie să le tăiem încă o dată. Așezăm și gogoșarul. Continuăm cu roșiile gogonele. Ce frumoase sunt și ele! Am făcut și rimă. O poezie. Hai să alegem și una mai colorată. Uite așa. Țelină apio. Ce crocantă e asta! Îmi place așa de mult. Și conopida. Mai tăiem cotorul și îndepărtăm frunzele. Iar acum încercăm să scoatem cotorul și în felul acesta ies și buchețelele foarte ușor. Și desfacem și conopida în buchețele cât mai mici. Le mai rupem și cu mâna. Continuăm cu varza albă. Lăsăm la final varza roșie și sfecla, pentru că o să ne cam murdărim. O să ne cam colorăm mâinile. Tăiem și varza fâșii, nu foarte mărunte. Trecem și la varză roșie, procedăm la fel. Desfacem prima, a doua foaie
până când rămâne varza curată. Încheiem cu sfecla roșie. O curățăm de coajă și, la fel ca morcovul, o tăiem în bastonașe potrivite. Aveți grijă că de la sfeclă ne colorăm tare. Gata? M-am colorat frumos? Și acum începem partea artistică, nu înainte de a vă spune cum am pregătit eu borcanele. Mai întâi le-am spălat cu apă caldă și detergent pentru vase, le-am lăsat la scurs foarte bine, după care le-am sterilizat în cuptor la 160 de grade pentru 20 de minute. Le-am lăsat la răcit și, după cum vedeți, sunt gata pentru a fi umplute. Punem și garnitura, aceasta nu am pus-o la cuptor, că altfel o stricăm dacă o punem la cuptor. Începem cu sfeclă roșie, pentru că aceasta colorează cel mai mult, și așezăm în borcan câte un strat din fiecare în ordinea pe care o vreți voi. Continuăm cu varză albă. Morcovi. Punem țelină. Continuăm cu ardei. Îmi place ardeiul gogoșar pentru că este mai cărnos. Dacă nu vă place gogoșarul, puteți să puneți ardei capia. Continuăm cu varză roșie. Conopidă. Încercăm și noi să o așezăm cu fața către borcan. Iar deasupra, gogonele. Ia uite ce frumoase sunt așa verzi. Arată bine? Foarte bine. Foarte bine? Perfect. Nu ne rămâne decât să pregătim compoziția pe care o adăugăm peste legume. Așa că haideți la foc. Într-o oală punem zahărul, picantul fix, oțetul și apa. Pornim focul, iar din momentul în care clocotește, lăsăm pe foc 3-4 minute. Și asta este tot. Începe să clocotească, așa că amestecăm și lăsăm 3-4 minute. Turnăm compoziția fierbinte în borcane. Și sigilăm borcanul foarte bine. Punem și ultima boabă de muștar. Închidem și păstrăm în bucătărie până la răcirea completă, după care depozităm în cămară la rece. Ca să putem servi această bunătate de murături, trebuie să avem răbdare puțin, 2-3 săptămâni aproximativ și sunt gata. Sper că v-am convins că este o rețetă ușoară, gustoasă și colorată. Iar dacă v-a plăcut rețeta de astăzi, nu uitați de like și abonare. Pentru noi este o mare încurajare și vă mulțumim! Sper că nu ați uitat ceva. Murăturile asortate au alt gust atunci când sunt pregătite cu plăcere. Vă doresc să aveți mult spor în pregătirea conservelor pentru iarnă și nu uitați că vă aștept în comentarii cu întrebările și opiniile voastre. La revedere! Mai întâi le-am spălat cu apă caldă și detergent pentru vase, le-am lăsat la uscat, după care le-am sterilizat în borcane, la fel cum sterilizez fiecare borcan pentru... Le-am sterilizat nu în borcane, le-am sterilizat în cuptor. Doamne, ești atent la ce spun! Normal, le-am sterilizat în borcane. În cuptor.